Salutare și bine v-am regăsit pe acest canal. Astăzi sunt alături de Gabi și vom juca 1v1 standoff. Salut băieții! Dați like, share și subscribe la Răzvan. Și o să lăs linkul lui de la canal în descriere. Ok! Să sperăm să-l facem praf pe domnul Răzvan. Ai vrea tu? Ai vrea eu? Hai că tu te uiți la mine și nu-i bine. Ce jucăm? Un King Damage. Sound Diffuse. Iran. Fraților, am pus o leacă pauză ca să intru cu Gabi în standoff. Hai, dai play. Diffuse? Da, dăm ori Diffuse, ori King Damage. Dă-i un arm race. Și dăm pe mapa asta. Da, eu te rog. Eu cantă, ce tot fac. Și să nu ne uităm. Dar trebuie să ne batem ca să luăm arme? Da. Bate pala. Baptă. O să pun canalul lui Gabi în descriere și o să-i dați like, share și subscribe. Dacă vreți, bineînțeles. Haide. Să vedem dacă putem să facem praf pe domnul Răzvan. Nu se poate, nu. Nu se poate, dar cum am făcut pe Ionuț cu Denis Doma, noi am pierdut cu Ionuț. Cu Ionuț? Singur. Da, am făcut ieri episod de stand-off cu el. Stai, așteaptă-mă că eu n-am intrat încă. Unde vine domnul meu Dolofan? Domnul! M-a omorât. Prietenul meu Dolofan, Găbiță Tancău. Găbiță Dogar. Bun. Eu sunt un PUBG-ist. PUBG, exact. Bravo. Nu. Nu, dar să pun jos crouch. Oricum, minutele astea nu se pun puncte, după aia mă pun pe jucat. Nu, mă, cu 13 HP te-am luat în ultima secundă. Hai că acum mă pun pe jucat. Da, fratele meu. Pe unde vine, mă, Mărlanu, mă? Dar de unde vine șarlatanul? Unde ești, mă, șarlatanii? M-a prins șarlatanul. Am și eu unul. M-a prins șarlatanul de doi. Șarlatanul de zâncoa. Îl știu pe Frost. Dar mă știi pe minimul hot. O mană. Nu, dar ce arma e? La fel ca mine? Da, la fel ca ta. Hei, mamă, camperul l-am văzut. Ce-mi pare. Mă, alea că HP. N-aș. Nu, de ești rupt. Pe normal dacă eu știu să joc. Mamă, dar ce bun ești. 6 HP mai am. Era să te iau cu 6. Era să-l iau cu 16 HP, fraților. Unde ești, băi? Hei, ăsta s-a dus prin partea aia altă, mă. Te în gură, Vijay. Bă, ce în gură, Gixi? Mamă, dar ce nablet sunt, bă, frate. Ce în gură, Gixi? Te în gură, Vijay, ce faci aici? Bă, Gixi. Bă, ai grijă, Gixi, cu cine vorbești. Bă, Vijay, stai cu minte. Bă, Gixi, ai grijă cu cine vorbești. Bă, dar asta are și ăsta un EP, da. Și-a luat altă armă. Chiulangiu. Mamă, l-am văzut. Mă prins. Trebuie să-mi încarc armă. Hai să încarc. Eu sunt un PUBG-ist. Eu sunt PUBG-ist, dar mie de ce nu-mi dă, mă? Dar mie de ce nu-mi dă 3-ul? Trebuie să faci putere de ăștia. Bă, dar ce să-i fac, mă? Că stă ca camperul acolo sus. Trebuie să-mi încarc arma, încarc. L-am văzut, i-am luat o leacă de head. De viață. Cover me. Te
în gură, Vijay! Păi și Bă, dar mai aveam o leacă HP, nu știu, să văd pe filmare cât HP mai aveam. Uite ce fac eu, Tini, și l-am prins. A, nu l-am prins. Te-am prins. Nu m-ai prins. M-a prins el pe mine și De cum? A, tai. te-am prins. Hei, l-am luat! Ce minune! Mamă, dacă ți-am luat HP. Se poate trage prin lemn, știi, mă? Vijay. Bă, eu știam. Mamă! Da, mai are puțină viață. Mamă! Te în gură, Vijay. Băi! Normal că te omor. S-a încărcat, dracu. Hai că mi încarcă. Nu, dar ce are, frate? Nu. Curata de armă că se ține sus. Mamă! Bă, dar n-am ce să-i fac, mă, dar mie nu-mi crește punctele. Să mă piși pe el de joc. Na, Vijay. Ai făcut bobiță. Bobiță! L-am luat, i-am dat căpălău. Mi-ai dat căpălău. Știi unde ești, știi faza ta. Nu! Degeaba o știi. Încarcă, mă. Mă prins în cort. Vijay, mă, dar ce mă rupe Vijay ăsta, mă, frate. Mamă, am și o 5. Nu. Taci din gură că filmez. Mamă, dar ăsta are 7, mă. Am 7. Nu, degeaba. Nu, dă-l dracu de joc. Unde ești? Stai-te încolo, unde ești? A, venea și am venit și Vijay, gata, ești rupt. Mi-am luat o armă de... Degeaba ai famas, că de acum ești rupt. Bine că ai spus. Nu, 20 HP, nu. Da. Nu, frate, nu se poate. Bă, dar tot trag pe lângă el, frate, și moftic. Dar stă, fraierul, stă camp. Mamă, famasul. Nu, tu aia cau. Nu, bine, frate. Trebuia să mă scarpine-o pe față. Nu, frate, nu se poate. Nu, dar se spawnează fraierul fix când merg eu. Bă, dar nu mai joc. Eu să mă oftic. O fac din adins. Când sunt cu băieții mei 4 HP de neînvins. L-am luat cu 4 HP marș de te drept.
Scuzați-mă că am... Gata, ești rupt unde e. Bă, dar n-am ce să-i fac, mă, n-am! Uite cum stă fraierul, mă! Crouch. Poți fugi, dar nu te poți ascunde. Degeaba am mai văzut cu 1 HP. Mamă, l-am luat cu 1 HP, fraților. Nu, 1 HP mai aveam. Da, stă fraierul camp. N-am, l-am văzut în tablet. Nu, dar ce să-i fac, frate? Are arma aia rapidă. Degeaba. Am și eu. Da. Da, mi-a cosita. Ah. Cum ca 12? Ah, ca 12. Bă, mamă, frate. Fraților, mamă, m-a omorât fraierul. M-a omorât găbiță, mă. Nu, degeaba. Nu, nu, nu. 23 HP rupt, n-am ce să fac. Nu. 27? Ai avut 27 HP, acum ai murit. Unde-i mă paleta? Gata, ești rupt AVP-ul ăla. Gata, ești mort. Gata, nu. Nu, frate, că... Gata, nu mai crești tu. M-am enervat. Nu-mi place că se ascunde asta. Când vine pe la spate, mă, dar ce-i place să moară, Luca. Mortis. Nu o las că... Nu o las că ajung și eu. 1, 2. Mortișa, mortișa. Hai mă, mortală. Mamă, dar e rupt ăsta. În gură. Mamă, uite pe mortișa, mă! Nu pot, mă, frate, să merg să legalez. Dar de ce nu mă lasă? Nu înțeleg. M-am luat 11. Închide-ți gura aia. De spurcat copil. Că ești un nablet pe pământul ăsta. Vine cu cuțita lău, bă, ăsta. Fugi, că-mi dă cuțit.
frate, dar ce să-i fac? Și la nabaletul ăsta de copil. Că nu mă lasă să le galez și eu pe el, să dăm cuțit. Mamă, fraților. Surprise, motherfucker. Surprise, motherfucker. Shit. Ca ținta la cap, cum spun eu, nu țantal. Exemplu. L-am văzut. Și suntem capabili, incomparabili. Mamă, fratele meu. Nu scop. Da, nu, că până dai tu scopuri, eu te... Nu mă lasă să te galez. Nu. Unde este? Și eu la mine în bază, nu? Mamă! Bine. Nu. E jupt. Nu. M-am luat altul. AK-12. Cine are AK-12? Eu. Picare, AK-12. Dar ce ai scăzut? Cum vine mâna blau. Am apins. Nu. Nici cum vrei tu nu este. Dar l-am văzut, mă, pe nablat. Mamă. Dar știu că o să geamul. Blanc. Nu, 1 HP mai am. Ce? M-a scăzut și pe mine n-avea pe futus morți. Este! Nu dă de 13 asta. Este! Nu, dar cum? Cop! Cop, este, băi! Nu, dar cum, frate, că... Este! Gata, am și eu 13 asta. Nu! Nu! Du-te la! Este! Dar du-te, dar nu mai mă scade! Gura mătii să-ți fut. Este! Da, ia de aici. Ia mă de aici. Ia de aici. Știu că îți place să iei gloanțe, da. Nu prea mai vorbesc pe video ăsta, mă. Că începe să mă rupă. Stai că opresc în filmare din greșeală. Stai că-i dau scop. Nu, dar asta are 13, are muie. Nu, capul tău, caputul tău.
mori, mă. Nu, dar asta e prea... Prea... Gabi, când se oprește jocul ăsta? Până când e. Până când vrem noi? Mă! Este. Cam atât, fraților, și cu acest episod ne vedem data viitoare. Pa, pa!